Dacă îți plac cascadele și mai ales drumețiile în natură, cu siguranță îți placă Parcul Național Cârca, care este la o aruncătură de băți de Plitvice. Cârca este un paradis al tuturor vietăților care pot trăi lângă un astfel de ecosistem. Deși curentul merge spre ea, eu stau pe loc. Am văzut broscuțe, libelule, la fel ca și în Plitvice, trebuie să iei un bus de la intrare. Există două intrări, una în care mergi pe partea terestră cu un bus, iar cealaltă variantă este mult mai spectaculoasă, din portul Șibenic, plimbare cu barca care te duce practic în zona respectivă direct pe lacuri.